ziua sau bună seara, cum vreți voi să spuneți. Sunteți pe canalul Boster Madu și astăzi vom face un unboxing la căști i12. Bun, acestea sunt căștile, eu deja le-am scos, dar mai este ceva înăuntru. Bun, astea sunt căștile. Asta este cutia, este foarte tare și le poți băga la încărcat și da. Bun, aici este spațiul de spațiul de depozitare a căștilor, ca să îi spunem așa. Și aici bagi căștile, dar mi-e prea lene să le bag. Adică nu pot cu două mâini, scuzați-mă. Nu pot, că într-o mână țin telefonul. O să-mi cumpăr GoPro și o să mi-l pun pe cap. Vorbesc serios. Bun, în fine. Astea l-am comandat de pe EMAG. O să vă las un link în descriere cu astea de pe EMAG. Nu căutați 12 că nu prea văd. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Noi ne revedem în videoclipul următor. Pa, pa!